a million. You're just scaling your building. No time to grab the gun. They already got your wife and children. A hit was sent from the president to raid your residence because you had secret evidence and documents on how they raped the continent. And it's the prominent, dominant Islamic, Asiatic, Black, Hebrew, the year 2002. Ești tâmpit? Du-te, dracu! Ia uite și pe ăsta. Ce face ăsta? Urmă cretini în Brașov, o să se dea direct la un să vedeți ceva. Vorbești. Ce au dus pe ăsta? Și atunci am zis, bă, ce poate să mai fie, mă doare la pas. Bă, dar nu e prea muzical, nu o să înțeleagă oamenii. Ești cretin. Ești cretină, morții mătii. Bă, dar sunteți stâmpiți la cap, chiar nu sunteți în stare morții voștri să faceți și voi un giratoriu cum trebuie. Bă, handicapați mai sunteți